ca să zbălăne. Nu că mai dau 1 metru și mergi. Dă-i, până la prelat. Să deschidem ușile acum. Cel mai bine. Să filmezi? Ok, tot doar să se ia acolo. Și al doilea bazin ce face acolo? Mai merge, mai ai 1 metru. Dai că mai ai 1 metru până la prelată, mai dai un pic. Hoba! Ușor, lasă să slăbească. Ce faci? Ia drumul la apă prima dată? Dă ușor. Oxigenul merge? Merge. Bă, dar de la al doilea bazin cum face? Dăm pe ăsta, jos. Să-l dăm, mă, să duce, că-l dăm. Și urmă îl dăm. Deci, ușor. Lasă mai slăbească din asta. Auzi? Uite-te acolo. Dă la lemnul ăla. Băi, ia vezi, acolo. Dă el care te spune, dacă îi dai nouă. Lasă așa, să mai ducă de la... Nu are nicio cuvânt. Nu? Aici, la ăla, o strească-să la unul ceapa. E distant. Sau dacă nu știi ce... Mai de video am făcut curse și nu cu mașina la făcut. Deci am fost acum, mergeam la PRD de tot, și mergeam drumul ăla, că știam pe tot. Păi, știi ce se întâmplă? Ridicăm prelata. Numai că ți-o rupe, să ți-o smungă, las că o ține el. Da? Îi dea drumul la foto, dar și la apa 3. De ce se chinuie atâta? Ca să nu ai de presiune că să îngroapă când la un pic, nu are de presiune. Deci te dă de la apă jos, rămâne pe presiune și pe nu mai aruncă încolo, înțelegi tu, ca să îngroape, aruncă el pe prelat aici. Pe nu-l doare dacă cade pe prelat. Să nu cadă, să cadă pe prelat, să nu... Cade, Radu, ce sunt? Dar să ne rugăm. Ia uite, ia la unul. Hai? Hai apă, dau pe prea tare. La ăla, dacă îi punem prelata, să-l dăm într-o parte, dacă îi dăm în Cât e, mă, peștele la, băi? Băi, la cât e peștele așa? Cât, ce mărime? Ce mărime e? Uite, așa văd să pe băiețele de acolo, de vis-a-vis? Am înțeles. Nu că ea, ăia de la acolo, de la nuc, e tot? mai pe internet. Am dat la câte ea? Frumos peștele, frate. Frumos, frumos. Și balta curată, așa. Face capă.
Cecten. Dar nu era Cecten, era de la... Ce s-a întâmplat? Salon. Da, foarte frumos. La sac și de ței vârca, ca mici, înțeles? Pasă pe ăla, așa.